Zi! Bă, muie, șmecher. Futus, Dumnezeu, măte, că-ți dau eu șmecher, super șmecher sunt. Super, futus, Dumnezeu, măte, îți vezi, puțin să te omor când pun mâna pe tine. Vreau să zici cu ele? Azi că ți-le sug eu, Dumnezeu, măte, cum ți-le sug eu. Da. Azi că ți-le sug eu, ți-le sugă tatăl și măta, futus, morță, măte, să-ți fut eu. Ei, tu nu-ți dai seama ce-ai făcut, te omoare, ei, te omoare. Ei, ascultă la mine, dacă nu ți-o pe mâinile, te caci în gură la mine, fii atent aici. Futus, morță, măte. Bă, vezi când fac scriu din coastă la măta. Futus, Dumnezeu, măte, dă hainele coace. Dacă nu m-aș te omor, uite acum în casă, futus, morță, măte, cu tatăl și cu măta, tu m-aș te omor. Futus, biserica, măte. Care ți-o ție când părinții mei mort, futus, morță, măte, 10 bataie îți dau eu ție. Ăla, te duci din sat de aici. Ăla, ascultă la mine, Dumnezeu, măte.